Avem cea mai bună prăjitură pentru vară. O pregătim în doar câteva minute într-un singur bol cu puține ingrediente. Bonus, conține multe cireșe. Este atât de gustoasă încât dispare imediat din tavă. Ne apucăm de treabă? Spălăm bine cireșele și apoi le scoatem sâmburii. În cazul în care nu aveți un instrument special, faceți ca noi, folosiți un pai de sticlă. Într-un bol mai măricel adăugăm făina și o amestecăm cu zahărul, apoi adăugăm treptat și celelalte ingrediente. Laptele călduț, ouăle, untul topit, puțină vanilie și suc de lămâie. Pentru mai multă aromă puteți adăuga și puțină coajă de lămâie netratată. Tapetăm o tavă cu hârtie de cop și adăugăm în ea cireșele. Continuăm cu aluatul și acum nu ne rămâne decât să băgăm în cuptorul deja încălzit la 160 de grade pentru 50 de minute, coacere clasică. Dacă avem răbdare, lăsăm să se răcească pentru că este mult mai bună rece. Rezultatul, o bunătate cu gust de vară, ușor de pregătit și incredibil de delicioasă. Merge de minune, simplă, dar și cu sirop de cireșe sau zahăr pudră pe deasupra. Urmăriți cosmzenele gătite.